gest aici nu se joacă de-aia. Fatal, orice gest, fatal, orice gest aici nu se joacă, nu se joacă, nu se joacă de-aia. Fatal, orice gest aici nu se joacă de-aia. Fatal, orice gest aici nu se joacă de-aia. Fatal, orice gest, fatal, orice gest aici nu se joacă, nu se joacă, nu se joacă de-aia. După blocurile gri stăm noi, majoritatea sunt mai înalte la șosea. Să nu se vadă foamea, să nu se vadă băieții care-i prostesc pe proști și fetele care noaptea vând pizdă la colț. O bună parte nu produce pentru comunitate. Mă întreb cum așa nu se plătesc taxe. Au venit de 2-3 ori ca să ceară bani și au luat-o la muie pe bani. Șpaga este cea care te scoate din căcat. Un polițist, un procuror, un senator și ai scăpat. Gigi, de ce e rău și e și bine? Uită-te cum zi de zi apar alte limuzine și se întâmplă deseori să mai vezi un cerșetor și să spună cineva: frate, ăsta a fost doctor. Deci dacă vrei tratament, hai după blocuri și o să-ți facă toți ai mei rând pe rând electroșocuri. După blocuri suntem noi, să ne înțelegi mai bine. După blocuri suntem noi care te facem pe tine. Ei să tacă, scriem zi de zi pe foaie, fiindcă totul în cartier se bazează pe coaie. După blocuri suntem noi, să ne înțelegi mai bine. După blocuri suntem noi care te facem pe tine. Ei să tacă, scriem zi de zi pe foaie, fiindcă totul în cartier se bazează pe coaie. Mulți ar vrea să iasă, să scape de după blocuri, să trăiască liniștiți undeva în alte locuri. Aici e ca la noi și doar noi putem să știm cum e. Așa cum simțim, așa cum trăim. Cum pula mea să fie altfel când e doar așa? De când sunt eu aici nimic nu s-a schimbat. Aceleași blocuri gri și după blocuri faci de toate dintre noi. Toți, mulți, scapă cine poate. Poate că guvernul te vede curvă, frate, din banii care-i faci. Dacă să-ai 3 jumate și atunci ce să faci? Să supraviețuiești, te gândești să țepuiești, te gândești să jefuiești, să te combini și tu la ceva să iasă în plus, să faci bani, să trăiești, să fii un pic mai sus. Nu știu ce crezi tu, poate nu este ca mine, dar cu bani în buzunar te simți mult mai bine. După blocuri suntem noi, să ne înțelegi mai bine. După blocuri suntem noi care te facem pe tine. Ei să tacă, scriem zi de zi pe foaie, fiindcă totul în cartier se bazează pe coaie. După blocuri suntem noi, să ne înțelegi mai bine. După blocuri suntem noi care te facem pe tine. Ei să tacă, scriem zi de zi pe foaie, fiindcă totul în cartier se bazează pe coaie. Așa vrem noi să fie, așa e, că așa e bine. Totul între noi și nicio treabă cu nimeni. Stăm pregătiți pentru orice, oricum, oricând. Când? Ia mai dă impula mea pe toți care nu sunt, care vor să facă parte și ei din căcat, care vorbesc despre fapte, fiindcă așa e adevărat. După blocuri suntem noi, să ne înțelegi mai bine. După blocuri suntem noi care te facem pe tine, că facem tot ca să ne fie nouă bine. E normal, peste lege, peste milă, peste paturi de spital. Sunt zile bune sau rele, rămâne totul aici. Și atâta timp cât ai cazier nu prea contează ce zici. Așa că tot ce-a rămas de făcut, aia facem. Trăim cum știm, producem bani și tragem. Îți luăm și femeia să ne sugă de pulă. După blocuri și te futem în gură. După blocuri suntem noi, să ne înțelegi mai bine. După blocuri suntem noi care te facem pe tine. Ei să tacă, scriem zi de zi pe foaie, fiindcă totul în cartier se bazează pe coaie. După blocuri suntem noi, să ne înțelegi mai bine. După blocuri suntem noi care te facem pe tine. Ei să tacă, scriem zi de zi pe foaie, fiindcă totul în cartier se bazează pe coaie.